De ce să nu-ți cumperi o mașină electrică în România? Salutare și bine v-am regăsit pe canal. Astăzi discutăm un subiect destul de interesant. De ce să nu-ți cumperi o mașină electrică în România? Dacă te gândești să faci tranziția de la o mașină pe benzină sau diesel la una electrică, s-ar putea să fii entuziasmat de avantajele evidente, cum ar fi economia de combustibil sau reducerea emisiilor. Dar există câteva provocări majore pe care trebuie să le ai în vedere înainte de a face acest pas. Hai să discutăm despre ele în detaliu. Primul și cel mai important motiv pentru care nu-ți recomand să cumperi o mașină electrică în România este infrastructura de încărcare insuficientă. Dacă te afli într-o mare aglomerare urbană, cum ar fi București, Cluj-Napoca sau Timișoara, poate că ai norocul să găsești câteva stații de încărcare în apropiere. Totuși, problema majoră apare atunci când vrei să călătorești pe distanțe lungi sau zone izolate. Să presupunem că vrei să ajungi de la București la Constanța, o distanță de aproximativ 200 de kilometri.